Mulțumesc foarte mult, mai ales pentru că mi-ați oferit posibilitatea să vorbesc în limba mea maternă, în română. Și pentru asta mă voi exprima, sper, mult mai fluent. Și voi vorbi cu mare drag și cu toată pasiunea de care sunt eu capabilă despre ceea ce multă lume consideră că este un oraș, unul dintre cele mai frumoase orașe europene, Oradea. E o imagine generică, sunt imagini pe care le promovează un sit turistic al orașului, veți vedea imagini foarte frumoase, dar ele sunt așa în mare parte și în realitate. Oradea a început de câțiva ani o campanie de refacere a monumentelor Art Nouveau, pentru că și-a dat seama că e o bogăție extraordinară, nu doar din punct de vedere turistic, dar din punctul de vedere al patrimoniului mondial. Monumentele de arhitectură pe care le veți vedea sunt toate ridicate într-un deceniu. 1902, 1912. Poate și un pic de 13, dar deja sunetul războiului se apropia, era tot mai tare și deja în 2014 superba arhitectură inițiată timp de un deceniu se va stopa și după război va fi cu totul și cu totul altceva, va fi o artă interbelică de o cu totul altă factură. M-am gândit să încep cu această imagine prietenoasă. Ea leagă două centre grele din punct de vedere patrimonial printr-un un pod refăcut, care traversează o apă foarte pitorească, numită Crișul Repede, unul dintre cele 3 crișuri care străbat regiunea Crișana, din care face parte și Oradea. Deci, vedeți aici un capodopera, o să ne întoarcem la ea, este cel mai frumos palat din această parte a Europei de Est, ca să spun așa, din fostul Imperiu Austro-Ungar. Și acest pod duce către o altă piațetă, unde este teatrul, unde este loazirul, unde e un alt pol de atracție al orașului. Oradea, pe lângă această apă curgătoare, are și ape termale. Mă fac puțină reclamă orașului, ca să vă invit să-l vizitați, pentru că merită și din acest punct de vedere. Spre exemplu, la acest hotel, piscina este cu apă termală, dar nu departe de Oradea sunt băile Felix, niște băi renumite din antichitate, așa că sunteți bineveniți din multe puncte de vedere la Oradea. Oradea este și un oraș modern, cu multe artere pietonale, ca și Barcelona. Pietonul începe să devină stăpânul locului și, evident, unde sunt pietoni mulți, sunt și aceste locuri de loazir de care Oradea este mândră, locuri fermecătoare. Foarte pe scurt, să puteți plasa puțin în spațiu acest oraș.
cam departe de Barcelona, dar înrudit prin această filieră Art Nouveau foarte consistentă, este cetatea. O vedeți aici în context, o cetate pentagonală. N-am să fac istoria locului, nu ăsta este scopul întâlnirii noastre, dar vreau să vă spun că acest loc este unul special pentru că pe acest loc s-a întemeiat orașul acum 1000 de ani. Oradea este un oraș milenar care s-a creat în jurul unei abații, a unui focar de cultură catolică, care și astăzi este foarte puternic. Iată aici, pusă în valoare la maximum. Sunt amenajate aici multe expoziții, săli de concerte. Este o cetate vie, activă, care își întemeiază prestigiul domniei regelui Ladislau, Sfântul Rege Ladislau, care a întemeiat aici, în secolul XI, o cetate și o curte regală foarte, foarte importantă și ca loc de pelerinaj. El este veneratul legendarul rege Ladislau cel Sfânt și în jurul lui s-a născut acest oraș prosper, care a avut o istorie tumultuoasă, pe care acum nu o să o trec în revistă. Dacă cineva are la sfârșit un interes aparte, cu drag îi răspund. În istoria sa îndelungată a fost un val al reformei care a distrus multe din monumentele vechi medievale, dar Oradea mai are un pol al restaurației catolice legat de Schönbrunn, de Maria Tereza și de Curtea de la Viena. Avem un palat baroc, o bazilică superbă, superbissima, aș spune, pentru că arhitectul era și italian, o grădină după modelul grădinilor Vaticanului și cu asta închei istoria milenară a orașului nostru, foarte spectaculoasă și care vă așteaptă să o vedeți cu mare bucurie. Acum să intrăm în subiect și să spunem că boomul economic din ultimul sfert al secolului XIX se datorează contribuției majore a evreilor. Puterea lor economică a făcut ca acest oraș să cunoască o prosperitate uluitoare, am spune, pentru că era un orașel micuț, în fond. Și am pus aici o imagine emblematică, este una dintre cele 24 de sinagogi, sinagoga neologă, cea progresistă, acum transformată în centru cultural, dar vreau doar să subliniez faptul că arhitectura, în mare parte, în Oradea, este datorată contribuției acestor evrei, întreprinzători, industriași, comercianți, și care au plătit foarte greu, au plătit prosperitatea pe care au adus-o. În anii 40 au fost deportați, a fost într-un context tragic, au fost deportați 20.000 de evrei,
s-au întors mai puțin de 2000. Toți cei care au clădit acest oraș în acel deceniu de care v-am spus, au fost deportați, aveau un 40, 70, 80 de ani și a fost ușor să fie deposedați de toate bunurile și să moară în condiții inumane. Aici este ghetoul, în spatele acestei imagini, acestui palat, Palatul Ullman se cheamă. Tot ce vedeți aici în spate, în această arie, era ghetoul, dar evident fără conotații peiorative, era locul unde stăteau majoritatea evreilor și în care au fost comasați în condiții absolut inimaginabile înainte de a fi deportați. Deci, minunățiile, splendorile arhitecturale ale orașului stau pe un fundal însângerat, un fundal tragic, un preț greu plătit pentru ceea ce este astăzi Oradea. Și să vedem ce este ea. Suntem la început de secol 20, epoca modernă, epoca unor transformări revoluționare în industrie, în agricultură, în alimentație, în transporturi. Nu? Peste tot prosperitate, peste tot încep să vină bani, începe lumea să circule, să cunoască capitale europene, suntem în Imperiul Habsburgic încă, sunt ultimii ani a Imperiului Habsburgic și ceea ce vedeți, iată, acea sinagogă de care vă spuneam, aici, pe vremea lui Nicolae Ceaușescu, vremea comunistă, s-a dărâmat toată această porțiune pentru a face loc defilărilor, cum își dorea el, și cursul apei duce către centrul administrativ al orașului, ridicat în 1902-1903. Este ajuntamentul orașului și cu această ocazie vreau să le mulțumesc prietenilor mei, Luis și Inma, reprezentanții ajuntamentului, că mi-au oferit această fericită ocazie de a vorbi despre orașul pe care ei l-au vizitat și îl cunosc. Deci primăria și toată Oradea e un teatru de desfășurare a unui patrimoniu european deosebit. Asta este primăria. N-am să vă încalc memoria cu nume de arhitecți. Dacă vă interesează, după conferință, vă pot răspunde la orice întrebare. Ar dura prea mult și nu vreau să uzez de răbdarea dumneavoastră. Dar oricum, Oradea vroia o primărie puternică la 1900 și a avut o primărie care funcționează perfect și astăzi. Este perfect funcțională după modelul signoriilor italiene, bineînțeles, adică modele celebre. Aici e o imagine, mă gândeam de ce am ales-o, știu de ce am ales-o, pentru că aici al doilea pol, v-am spus că primul era legat de acel palat minunat la care ne vom întoarce. Peste pod era piața teatrului, cu acest teatru în manieră vieneză, făcută de celebra echipă Fellner și Helmer, care a făcut teatre în întreaga Europa. Și aici e un cap de perspectivă foarte important, iar aceasta este calea regală, Corzou, Rambla, cum vreți să-i spuneți, calea regală
artera care duce la gară. La gară, gara era și ea de epocă, un neogotic la 1900, de aici venea trăsura, tramvaiul tras de cai, până la un foarte frumos hotel, restaurant cu spa, cu băi de abur. Deci un spa modern la 1900. Foarte modernă era Oradea, cu lumină electrică, cu tot ce știți că exista în Barcelona, spre exemplu, era și la Oradea. De aceea am spus că Oradea se înscrie perfect pe dimensiuni europene, pentru că e la unison cu tot ce se întâmpla în orașele cu ținută, elegante, cu pretenții pe care le avea Europa. Iată, teatrul anacronic, în fine, nu mai făcea nimeni la 1900 astfel de teatru, dar Oradea vroia un teatru vienez și l-a avut, chiar dacă nu mai era demodat deja. Ok, deci iată orașul actual cu acest centru transformat puternic, dar el a fost la 1900 polul de atracție al orașului. Aici era primăria de care ați văzut cu turnul ei. Aici era o biserică de secol XVIII, baroc târziu terezin. Și aici e splendidul palat Vulturul Negru, pe care, dacă veniți în Oradea, cu siguranță nu o să-l ratați. E de o frumusețe și de o eleganță extraeuropeană, să zic așa. Iată-l. Imaginea e foarte frumos, dar el chiar este frumos și ziua și noaptea, mai ales noaptea. Această nouă arhitectură, secesion, Art Nouveau, lehneriană, Jugend, nu? Spuneți-i cum vreți, modernistă, într-un cuvânt, e foarte frumoasă, e făcută și pentru zi, dar e făcută mai ales pentru noapte. Pentru că oamenii aveau timp, aveau bani, aveau plăcerea de a ieși noaptea cu lumina electrică, exact ca și în Barcelona. Se plimbau pe Corzo, veneau, traversau apa, iar aici aveau restaurante, cafeterii, bordel, evident, toate cu picturi foarte frumoase, cu duble ieșiri. O lume a bărbaților. O lume a bărbaților, o lume misterioasă pentru femei care erau soții bune și stăteau acasă în timp ce această splendoare arhitecturală se oferea puternicilor zilei. Un cuvânt despre această arhitectură. Cei doi avocați bogați care au umblat prin Europa au fost impresionați de Milano, mai ales. De Milano, de curtea lui vitrată, Galeria Vittore Emanuele, și au vrut și ei la Oradea așa ceva. Și atunci au creat această arhitectură de turtă dulce, foarte prietenoasă, foarte rotunjită, cu o savoare de cozonac, am putea spune, cu o decorație parcă de turtă dulce, inspirată din arhitectura maghiară a lui Eugen Lechner din Budapesta. Forme organice. Pentru prima dată aveai surpriza să pătrunzi înăuntru arhitecturii, în pântecele ei. Nu mai era
arhitectura aceea cu uși închise, interzisă, ci erai chemat, absorbit aproape în interiorul ei. Așa arăta în epocă acest vultur negru, opulent, cu o decorație bogată. Iată-l astăzi, la fel de maestuos. O imagine din turnul primăriei, unde puteți vedea maestuozitatea sa. În fața lui, aici, în fața lui se desfășoară marile festivaluri și, toată viața, pulsează viața orașului. Și îl vedeți aici cu această intrare foarte unduioasă, foarte absorbantă, atractivă. Și, bineînțeles, spectacolul de noapte. De anul trecut am impresia că lumea vine și e fermecată în jurul acestui palat, ridicat în 1907-1908, ca să fim foarte preciși. E anul de glorie, această perioadă, 1904-1908, se creează cele mai frumoase clădiri. Iată-l înăuntru. Spuneam și ziua și noaptea, e un spectacol feeric în care ești copleșit de frumusețea acestei arhitecturi, de sticlă, de fontă și de o decorație de vis. Rețineți, emblema lui este acest vultur negru. Iată și aici. Nu se știe foarte clar de unde vine denumirea, un vechi han, în fine, nici nu are importanță. Rețineți, în Oradea, când veți veni, beți o cafea foarte bună la umbra aripilor acestui vultur. Decorația s-au mai păstrat cu foiță de aur și argint, nu toată pentru că ar fi fost prea scump, dar încă se mai văd urme ce fastuos putea să arate în epocă aceste desene. Iată imagini fermecătoare ori de unde te uiți, e spectaculos. Și vedeți aici vulturul, care nu e negru, sunt mai mulți vulturi care păzesc, apără clădirea de forțele răului. Vedeți și decorația aceasta ca și de tort, nu? Ca și de turtă dulce, foarte cu motive extrase din folclorul transilvan maghiar. Sper că v-am convins că merită să veniți să-l vedeți, această frumusețe de arhitectură. Înăuntru era o sală de spectacole care, la anul, dacă veți veni, veți vedea această sală refăcută și cu acești vulturi care susțin balconul de la etaj. Bun, deci iată, foiță de argint, foiță de aur, cum era înainte, cum este astăzi, s-a refăcut în termeni foarte apropiați, așa că e garantată satisfacția vizuală. Bun, să lăsăm și înăuntru, uite, astfel de decorații foarte spectaculoase, o risipă de simboluri, în special legate de viața veșnică, de mugurii din care iese viața, care conțin vitalitate și care oricând pot exploda și pot răspândi energia vieții în spațiu, în cosmos. Iată această decorație plină de exuberanță, care celebrează viața care se naște permanent, care se naște din
din acești bulbi de viață, de bulbi energetici care explodează, care conțin energia vieții și care asigură perpetuarea acestei energii. Vă dați seama ce șocant a fost pentru oamenii acestui orășel micuț la 1900 să vadă astfel de întâlniri, de portaluri de modernism, nu? Portaluri ale modernismului care te duc într-o lume, te vrăjesc cu șiroaie de lumină și de decorații. O imagine am pus-o ca să faceți o mică paralelă vechea arhitectură din Oradea. Reacția, la ce a reacționat noua artă, Art Nouveau, da, modernismul, care era vechea artă. În Oradea veți găsi multe clădiri în această manieră neoclasică, cu un postament romanic, da, cu arcul semicircular, cu o bază fermă și cu toate aceste elemente neoclasice, grecești, romane. Lumea se săturase de astfel de... Nu mai vroia neoclasicism, nu mai vroia, era vechea lume, nu mai interesa pe nimeni, întoarcerea în timp, vroiau progres, vroiau modernitate. Și Oradea a avut din plin acest lucru. Deci gata cu astfel de clădiri, nu mai dorim altceva. Nici palate de vis, nu. Neoclasicismul a fost trecut în rezervă și chiar și astfel de palate neogoticul care încă mai avea resurse și care, iată, ne trimite în Veneția, lui Cadoro, pe Canal Grande, nu? Făceau ce vroiau. Arhitecții în Oradea aveau libertate totală să facă ce le cerea comanditarul. Comanditarul avea bani, plătea și spunea: am fost în Veneția, vreau un palat venețian. Poftim. Într-un an avea un palat venețian, cu logie, cu tot coronamentul, Veneția la ea acasă. Fără nicio... Așa, ne întoarcem puțin în timp. Prima clădire, prima, 1902. E o clădire a unor frați care se ocupau cu comerțul vinului. Pentru că Oradea are o regiune viticolă de tradiție și cei doi frați, Fuchsl îi chemau, au cerut unor arhitecți din Budapesta să le facă un palat ca și în Barcelona, un palat, deci o casă de raport. Jos zona comercială, care era motorul prosperității, sus piano nobile, etajul elegant, unde stătea sau nu stătea proprietarul, care avea și alte proprietăți, și cămăruțe tot mai mici pe măsură ce urcam. Ceea ce e interesant este influența japoneză. Foarte interesant această modernitate care valorifică limbajul extrem oriental. Vedeți ca niște pagode, nu? Aceste acoperișuri vălurite, nu chiar ca la Gaudi, ca la Casa Batlló, dar nici departe, foarte departe. Și poartă aceasta în cel mai frumos stil art nouveau, unduios, cu vița de vie, cu arome, și încă ceva, sub fiecare geam vedeți niște cartușe cu
monograma fraților în ungurește este Füchsl, un F și un T. Füchsl Teșverec. Frații Füchsl pe ungurește. Este ca o ideogramă japoneză. Deci, declarat, Japonia și limbajul extrem oriental, nu intru în detalii acum, dar cu noutatea lui și în pictură și în arte decorative, a fost primul pas care a declanșat noul val modernist în Oradea. Și uite, sunt pe lângă palate în manieră clasicizantă, iată și altfel de palate cu inspirație din arhitectura populară, medievală, transilvaneană, ungurească, un mix rustic, foarte pitoresc, care celebrează, ca și la Palatul Vulturul Negru, celebrează formele germinative. Cupa, caliciul florii, matrix, uterul. Deci tot ceea ce conține viața, cupa, laleaua, dar orice cupă, crinul, care conține promisiunea vieții și protejează viața. Floarea soarelui foarte frecventă din motivele populare maghiare și totul de o fantezie debordantă, fără reguli. Fără reguli. Fiecare arhitect, și sunt câteva nume importante, a avut libertatea să creeze ceea ce a vrut el, la sugestiile celui care plătea și care avea gust. Avea gust, avea educație și avea libertatea să-și lase fantezia să zboare unde vrea ea. Greu mi-a fost să aleg clădirile, traseul mi-a fost destul de greu. Și atunci am mers pe câteva nuclee cu clădiri care o să vă farmece fără doar și poate. O intersecție unde, aici este acel vat comercial de care vă spuneam, Corzoul, Rambla, la păstrând proporțiile, Corzo, care venea de la gară și mergea spre centru. Și o intersecție foarte importantă și emblematică este aceasta, unde avem 3 palate cheie pentru arhitectura orădeană și europeană. Pe de o parte avem aceste 2 palate foarte diferite, unul în manieră Art Nouveau, cu influențe din Nancy, din Bruxelles, din Paris, cu linia aceasta foarte elegantă, coup de fouet, emblemă a noi arte. Vis-a-vis de acest palat avem Palatul Stern, cu mult mai sobru, și aceiași arhitecți care au făcut și Vulturul Negru, dar mult mai reținut, dar cu aceleași decorații, o să vedem, ca esență. Și al 3-lea palat, acesta, Apollo, care a fost făcut ca un cântec de lebădă. Pentru că a fost terminat în 1913. În 1912, arhitectul lui moare la 42 de ani, cu plămânii erau problemele atunci, și un testament, dar un testament ca întoarcere la vechiul stil, la stilul un stilul regal, empire, putem spune,
E o tristă întoarcere la trecut și același arhitect care a făcut și acest palat în 1904, ca și acesta. Deci, iată, între cele două palate, 1904, 1912-13, când deja lucrurile încep să alunece dincolo, spre un dincolo, o întoarcere în timp, nostalgie, oamenii mor, arhitecții mor și lumea se pregătește de război. Iată o imagine nocturnă. Aceste palate sunt foarte frumoase noaptea, au efecte care le pun în valoare structura și le vedeți aici în elevație. Aceasta este cutfueul cel mai reprezentativ ca ansamblu al orașului, repet, 1904-1905, care are cel mai frumos balcon pe care orădenii l-au văzut vreodată. Iată-l aici. Deci, dincolo de toate elementele pe care le cunoașteți foarte bine, sunteți familiarizați cu ce înseamnă Art Nouveau, aici există ceva în plus. Acest lucru. Cutfue. Palatul care are și el curte interioară, ca orice palat de epocă, nu insist acum asupra, dar vreau să vă arăt ceva pe care nu l-ați mai văzut. Nimeni n-a mai văzut această demonstrație de farmec și de poveste. Iată. Acest balcon este unic pentru că face trimitere într-un mod foarte poetic, la coloanele, celebrele coloane evreiești sacre, nu? Care străjuiau templul lui Solomon și care se transformă în copaci, Ioachim și Boaz, într-un copac absolut modernist, în care viața țâșnește, acele coloane sterpe, care acum explodează de viață și care rimează foarte bine cu stilul acesta serpentinat al feroneriei. Chipul acestei femei are un fel de cetate pe cap, în fine, nu e foarte important, nu asta vreau să subliniez, ci că e ca o meduză cu aceste plete, meduza care te ucide cu privirea ei și care apără clădirea. Și acest chip suav este înconjurat de roata progresului, industria, rotarii, mă rog, tot ce se leagă de simbolistica industriei, caduceul lui Mercur, bastonul lui Mercur și cu cei doi șerpi, simbolul lui Mercur, care este patronul comerțului și al hoților, că zboară repede, are aripioare la tălpi și se pierde rapid. Și un alt simbol pe care eu îl credeam masonic, pentru că e limpede că e o lume masonică în spatele acestor lucruri. Și a venit un prieten din Chaux-de-Fonds, Luis, și mi-a zis, nu-i masonic, este regulatorul lui Watts. Am zis, wow! Este un instrument tehnic de măsurare a fluidelor. Și după aceea l-am și văzut într-un muzeu. E o tijă cu două bile și cu două brațe care atunci când apa trece, în fine, regularizează fluxurile. Deci nu e compasul și echerul masonic, e un instrument industrial foarte precis, foarte practic.
Și încă un element care n-am știut ce, și tot acel prieten din rețeaua Art Nouveau l-a dezvăluit, o secțiune, un fel de I era aici, o secțiune printr-o șină, calea ferată, progresul, timpul, aburul, mașina. Deci, vedeți aici o poveste, o emblemă a progresului, prosperitatea unei lumi, prosperitatea acestui oraș. Cheia succesului lui este industria, este motorul, este revoluția aceasta industrială care schimbă timpul și spațiul și percepția noastră despre lume. Și totul turnat într-o imagine superbisimă, trebuie să recunoaștem. Iată, mă amuză întotdeauna să-mi dau seama că e o șină în perspectivă și da, un instrument foarte precis de... Ok. Palatul Stern, trec puțin mai repede să nu abuzez de răbdarea dumneavoastră. Palat cu influențele acelea ungurești de care vă spuneam, al lui Eugen Lechner, și care are o concepție eco foarte actuală, cu aceste curți interioare, curți deschise, în care cresc copaci, în care respiră pământul, în care se petrece acest schimb de energii între pământ și cer, de care tot vorbim astăzi. Arhitectura eco, green și așa mai departe. Știau să facă arhitectură care stă foarte bine în picioare. Acestea sunt curțile și motivul de care vă spuneam, peste tot, inima, cupa, uterul, matrixul, inima, ce frumos, în care iese la nesfârșit, viața, energia, existența noastră în univers. O regăsim peste tot. Acum foarte ușor putem să facem legături. E același limbaj, e aceeași idee, e aceeași încredere în puterea vieții. Peste tot inimioare, locuri în care iese energia, iese la nesfârșit și umple întreg pământul. Oradea are multe astfel de porți, și Barcelona, evident. Și toate orașele pe această idee, pe acest zeitgeist. Fel și fel de arhitecturi, nici o clădire nu e la fel cu cealaltă. Nici o clădire. Toate sunt care de care mai frumoase. Și aici avem iarăși o emblemă a coup de fouet, lovitura de bici, față de care eu sunt foarte recunoscătoare lui Louis și Inmei pentru că fac parte din comunitatea coup de fouet. E un palat care acum s-a refăcut și care are această superbă poartă în stilul coup de fouet. Studenții noștri au făcut relevee, am făcut multe practici cu ei și au ajuns la tot felul de imagini, de soluții care să sublinieze această germinație fără sfârșit. Alte palate, care de care mai frumoase, se aseamănă cu Titanicul. Totdeauna când îl văd, e chiar în 1904, deci 1902, este epoca transatlanticelor. Clădiri masive care pătrund în stradă, care au o prezență din asta, că te uiți așa copleșit la ele. Și
două clădiri care au aparținut avocaților care au făcut Vulturul Negru și care au murit la Auschwitz, bătrâni și umiliți, Emil Adornean și Curlander Ede. Îi invoc pentru că probabil că ne ascultă de acolo de unde sunt ei. Aici era biroul acestor avocați și acum au fost restaurate aceste case anul trecut aceasta și anul acesta cea de-a doua casă, asta, Casa Verde, s-a spus că e o grădină pe verticală, foarte frumos, cu pereți cortină și cu aceste broderii de pe cojoacele populare care dinamizează fațada. Foarte frumoase sunt. Acum, culorile poate nu respectă întru totul, dar ele sunt făcute pentru ziua de azi, pentru ochiul dumneavoastră, al nostru, să ne placă, dar respectă în mare spiritul acestor clădiri. Și o altă clădire pe care eu o iubesc foarte mult și de care mă leagă o discuție cu Luis. A venit la Oradea și înainte de a veni la Oradea i-am spus: Luis, vino pentru că la Oradea o să vezi toate stilurile Art Nouveau, și Coup de Fouet, și tradițional maghiar, și Art Nouveau, și Jugend, și zic, Luis îmi spune, nu pot să cred, zice, nu pot să fie toate stilurile. Și când ți amintești, Luis, e stil norvegian, e un arhitect foarte, foarte, foarte eclectic, foarte interesant în Oradea, Friedrich Spiegel, și a ridicat această casă excepțională, unică, nu este alta, dar a ridicat-o într-o manieră rustică ce amintește de limbajul arhitecturii nordice. Cărămidă, masivă, cu lemn sculptat și iată că avem și, atunci a zis Luis, da, zice, recunosc, ai avut dreptate, cu asta l-a convins. Iată, piatră, lemn, maniera asta monumentală, în sfârșit, deci caracteristicile inspirată clar din arhitectura nordică, finlandeză. Iată. S-a restaurat și aceasta recent și o puteți vedea, vă puteți bucura de ea la maximum. Așa. Ceva foarte important și nu vreau să închei fără să nu amintesc, e un omagiu dureros pe care îl aduc Barcelonei. În Oradea există, în spatele acestui hotel, ridicat în decursul mai multor ani, dar în special în 1902-1914, mai multe etape. El are o curte interioară, deci în spatele acestei fațade cu minți, e o curte în care ai acces de căruțe, de trăsuri. Se intra pe aici pe undeva, în fine, se intra pe aici și se ieșea pe undeva prin spate. Și de ce mă doare? Pentru că în spatele, în curtea aceasta, a fost de la început gândit, de aia se și cheamă parc, hotelul, de la început. Proprietarul lui, Vaislovici, de fapt erau doi frați, Emil și Laszlo Vaislovici, l-au gândit ca un parc de poveste. Și acest parc, când l-am văzut în ruină, în halul acesta, de zeci de ani în această stare, m-am gândit la parcul Güell. E foarte aproape, e același spirit. Este contemporan cu parcul Güell.
e aceeași, dacă observați, aceleași forme fantastice, animale fantastice, făcute cu tehnica aceasta de pietricele mărunte, cum vedem la Parcul Güell. E figuri fantastice. Avem și un, aici, dar acum nu se vede, un liliac uriaș, avem bufnițe, avem tot felul de jivine și un castel înăuntru, care seamănă foarte mult cu turnulețele lui Gaudi. Și vreau ca acum la Barcelona să prezint aceste imagini. E o datorie de onoare pentru mine și să fac în așa fel, de ani de zile încerc, dar poate acum voi reuși, să fac conexiunea și să-i trezesc pe orădeni, să-și dea seama ce legătură fantastică de timp, de spirit, de această evadare în fantezie pe care și Gaudi, pe care și acest arhitect necunoscut, nu știm cine l-a făcut, e aceeași epocă, aceeași dorință de visare, de trecere a barierelor care ne limitează în timp și spațiu. O minune este, dar pe zi ce trece, an de an, se duce de râpă. Da. Deci asta e marea mea dorință și marea bucurie de a putea prezenta la Barcelona acest parc și cine știe, poate Gaudi, spiritul lui și altora, mai ales că va fi aniversat acum, poate ne va ajuta să punem în valoare, să facem un pod între acest parc magic din inima orașului și magia din Barcelona. Iată și castelul cu veverițe. În fine, o să fiți fermecați pentru că e foarte romantic așa, chiar în părăsire, în distrugere, ruinele romantice, dar e păcat să rămână așa. Un alt palat foarte, și cu asta închei, ieșim din fantasy, ieșim din magie și intrăm în lumea Vienei, pentru că doi arhitecți care s-au născut la Oradea, apoi s-au mutat la Budapesta, e vorba de Josef și Laszlo Vago, au adus spiritul Vienei, cu totul diferit decât Art Nouveau, un modernism precis, geometric, a la Otto Wagner, a la Hoffmann, a la Loos, în fine, mari corifei. Oradea este la unison cu ce se întâmpla la Viena. Și acest palat îl vedem cu ascensor exterior, deși erau pe curți foarte mici, deja erau parcele ca și aici, foarte, foarte înguste, terenul era foarte scump. Și au adaptat tehnologia modernă și acest Palat Moscovici are o decorație vieneză, geometrică, seacă, conceptuală, fără niciun tremolo. Viena secesionistă. O gândire modulară și care se joacă ca și astăzi, ca un joc de Lego și face ce vrea cu modulele. Pe toate gusturile. Și bijuteria orașului, care a apărut, mi-a făcut onoarea lui și Inma să publice într-un număr Coup de Fouet un reportaj despre primul muzeu Art Nouveau din România,
Casa Darvaș la Roș, La Roș fiind un bancher din Basel, Darvaș, industria lemnului, care era prosperă în epocă. Veniți la Oradea să vedeți un foarte frumos muzeu Art Nouveau, de manieră secesionistă, cu un personaj emblematic care închide epoca, 1913, ca și Palatul Apollo. În loc să susțină lumea, el pare că e Weltschmerzul acela, mal de siècle, rău de lume, care el se sprijină pe bolta cerească cu stele, e teribilă, unică, ca și balconul acela, e ceva unic. Și înăuntru lucrurile sunt foarte frumoase. S-a reconstituit atmosfera de epocă, scaune tonet, altă discuție pe mobilier și se organizează expoziții și așa mai departe. Lucruri foarte, foarte bine făcute și de bun gust. Și cu această imagine, cred că am să termin. E teribil personajul acesta. Cuprinde în el tot ce înseamnă, într-un fel, modernitatea aceasta care cunoaște o perioadă de glorie, după care cade în ea însăși, e obosită într-un fel și așteaptă să vină cataclismul inimaginabil într-o lume atât de modernă, atât de elegantă, atât de somptuoasă, cum era Europa înainte de Primul Război Mondial. Primul Război Mondial neagă tot, distruge tot acest chip al unei lumi opulente, a unei lumi elegante, a modernității, tot ce înseamnă progres, modernitate. Războiul vine și cu o cruzime incredibilă se întoarce către acest personaj care prinde pământul în brațe și se pregătește să treacă dincolo. Vitraliile casei Darvaș la Roș, din nou și ele celebrează viața, în fine, nu intru în detalii, și o altă splendidă lucrare, și acum e omagiu facultății mele de arhitectură, pe care o reprezint în acest moment. El, Josef Vago, un spirit tragic, foarte special, care moare departe de casă, care nu-și vede visele împlinite, face totuși la Oradea un campus universitar, îl vedeți aici, oraș-grădină. Era o școală de jandarmi, deci o școală marțială, o gândește ca pe o grădină, școală de jandarmi, ca o grădină, și deasupra erau grădini pe terase. El era obsedat, ceea ce astăzi este foarte la modă, orașul grădină, orașul eco. Și înăuntru, în campusul istoric universitar, unde am plăcerea, bucuria și onoarea să predau arhitectura, avem astfel de capodopere de rafinament, de bun gust, de sinteză a acestui omagiu adus vieții care țâșnește din fiecare caliciu. Tot e o sămânță aici, o sămânță din care, o potență a vieții din care oricând poate răsări viața. Arhitectura acestui campus este de o modernitate uluitoare și o imagine la care țin foarte mult. Sigur că vin cu studenții și ne minunăm și luăm lecții de ce frumos se putea construi în Oradea la 1912. Elemente din casa Darvaș la Roș, simbolice, toate au un miez metafizic
dar sunt de o frumusețe extraordinară. E un limbaj simbolic, un limbaj ocult din care ne putem hrăni fără încetare. Și cu asta am încheiat. Cu asta am încheiat. Simplu, fratele lui Ioje Vago se numea Laszlo. Amândoi frații lucrau împreună o vreme, în fine. În Oradea este o balustradă făcută la 1912 în cel mai pur stil secesion, care doar la Viena se putea vedea. Această simplă balustradă, care e un design pe care nu-l poți depăși, nu poți să faci ceva mai elegant, un design mai modern decât asta. Oradea era la unison cu ceea ce se întâmpla în avangarda europeană și acum mă refer în mod special la Viena. Viena era aici, Budapesta era aici, Barcelona era aici, prin acel parc care așteaptă să reînvie și de aceea am îndrăznit să intitulez prezentarea mea Oradea, oraș la unison cu Europa. Și dacă aș reuși să pun Oradea la unison cu Barcelona pe acel proiect al Parcului Güell, ar fi o bucurie a vieții mele. Mulțumesc foarte mult pentru răbdarea și bucuria de a fi împreună, pentru ocazia pe care mi-ați dat-o să vă vorbesc despre acest oraș, care e mult mai frumos decât vi l-am putut eu prezenta într-o oră, care merită să fie văzut. Și mulțumesc în mod special lui Inma și lui Luis pentru că mi-a oferit această posibilitate și această onoare să vin în fața dumneavoastră și să vă rețin cu această invitație de a vizita Oradea. Mulțumesc foarte mult! Gracias!